Bună dragilor și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, iar dacă ai intrat pe acest videoclip înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru sufletul tău. Hai să vedem, dragii mei, așadar ce vi se prezintă. Hai să vedem puțin situația în care tu ești. O să te rog să te gândești intens la situația ta, trecut, prezent, viitor, provocarea și surpriza pentru tine. Hai să vedem despre ce este vorba. Să vedem. În trecut, prezent, viitor. Asta este surpriza ta și asta este provocarea ta. Hai să vedem. Regina de spade la baza pachetului. Ești o persoană foarte hotărâtă, adică știi foarte bine ce vrei. Regina de spade poate să vorbească despre o legătură cu o zodie de aer, gemeni, balanță, vărsător, dar poate să vorbească și despre o persoană care lucrează foarte mult cu mintea. Este o persoană foarte rațională, o persoană clară, dar e și cineva care a suferit destul de mult și acum poate să fie o persoană ușor dificilă. Da? Uite. Văd aici că știi foarte bine ce vrei, poate chiar îți cunoști valoarea cu adevărat. Mai văd și faptul că rezolvi ceva sau ai rezolvat ceva legat de bani, ceva legat de o instituție. Foarte interesant. Hai să vedem care este trecutul. Da? Asul de cupe. Păi în trecut văd că ceva a început. Ceva a început pentru sufletul tău important. O nouă relație. Poate chiar ți-ai pus o dorință recent, ai meditat. Văd aici că ai avut parte de foarte multă iubire, foarte multă afecțiune, atracție. A fost cineva în inima ta care ți-a fost alături. 8 de spade, dar uite, a fost o dragoste neîmplinită aici. Sau o dragoste blocată. Un blocaj care să știi că ține de acte. Sau poate chiar a fost o iubire neîmpărtășită pentru unii dintre voi. A fost ceva la început, apoi lucrurile s-au blocat. Sau poate a fost o relație pe termen mai lung, dar n-au fost activități din acestea extrem de intense. Da? S-au petrecut lucrurile așa cum au putut. Următoarea carte, valetul de monede, tot în trecut. Nu o să insist mult în trecut, dar vreau să văd cam despre ce e vorba. Valetul ăsta de monede îmi spune că tu ai învățat multe chestii despre dragoste până acum. Și în general, da, văd că probabil în perioada studiilor ai avut un blocaj pe dragoste, o iubire uitată sau poate ai avut blocaje în perioada respectivă. Totuși văd aici că ai învățat foarte multe lucruri din această experiență. Poate chiar în alte cazuri discutăm despre un trecut. Da, pisica vrea să intre în cameră, nu știu, dacă reușește să intre, o las, că n-am cum să o iau, că am microfonul pus și nu pot să mă ridic. Da, plânge, vrea la filmări, nu știu, dacă deschide ușa o să vină. Da, n-am ce să fac. Bun. O dragoste tânără văd aici, da? Hai să vedem în prezent. 4 de bâte. 4 de bâte vorbește despre o bucurie. A venit pisica, exact ce spuneam de bucurie, da? A reușit, a venit și vă salută. Să știți că e bine că a venit, pentru că absoarbe foarte mult din energiile negative. Acum a venit și motanul, e toată lumea prezentă, nu cred. 4 de bâte, petrecere, cum e și la mine, petrecere cu pisici. Ai parte, nu știu, de un eveniment, de o întâlnire, de o zi de naștere, te pregătești pentru o vacanță, ceva aici se întâmplă. Următoarea carte, magicianul. Uite, ai de lucru cu mâinile, ești foarte solicitat. Ești foarte solicitat în momentul de față. Poate chiar e vorba de perioada sărbătorilor, da? Sau de o zi de sărbătoare care, nu știu, în privința căreia nu prea știi ce să mai crezi, da? Nu știi unde faci sărbătorile, nu știi unde petreci. Pentru alții e vorba de niște pregătiri aici pentru un eveniment important. Fie că e vorba de o întâlnire, de o nuntă. Da, pentru alții, nu știu, văd că vă pregătiți pentru o vacanță. Vă pregătiți pentru ceva. 7 de cupe. Nu știu, parcă te întâlnești cu cineva, vorbești, dar
ori te simți înșelat, înșelată, ori vrei tu să mai afli niște lucruri. Parcă ceva nu e în regulă, parcă vrei mai mult de atât. Atenție aici că apar tot felul de oportunități, apar tot felul de oferte în viața ta, doar că nu toate sunt reale. Asta chiar vreau să înțelegi. Unii poate chiar aveți impresia că sunteți înșelați, că sunteți mințiți, poate chiar aveți impresia că lucrurile nu mai funcționează așa cum v-ați fi așteptat. Crezi că persoana te minte, te înșeală, da? Eu nu prea văd să fie asta. Vezi că, nu știu, câteva gânduri pe care tu le ai, câteva chestii sunt reale, dar nu toate. Da? Hai să vedem puțin, da? Ce-i cu magicianul ăsta aici? Da, asta e o chestie veche sau e vorba de două persoane mai în vârstă, două persoane mature. Unii poate chiar vă ocupați de două lucruri în același timp. Lucrați în două locuri sau slujiți două persoane. Da? E vorba de un cuplu, da? Și de niște discuții. Cineva tot evită, da? Ceva anume. Dar văd o mare bucurie pentru un bărbat. Ia să vedem noi și șaptele ăsta de cupe. Ce-ți spune? Nu știu, ori ai impresia că te înșeală persoana respectivă, ori ai impresia că toată lumea e ok din jurul tău și de fapt sunt și persoane care n-au intenții bune. Pentru alții simt aici să transmit că poate chiar vă faceți iluzii pe ideea aceasta că toată lumea n-are nimic cu voi, că totul e ok, da? Poate chiar și că încolo e diferit. Mai văd aici și faptul că e cineva care te spionează, cineva care e cu ochii pe tine. Nu e chiar atât de mult pe cât crezi tu, dar oricum sunt persoane care, să spun așa, au un rol important, da? Persoane care vor să cunoască mai multe lucruri despre tine. Atenție la o femeie. Da? Uite, văd aici o supărare. O supărare, uite, legat de un cuplu, legat de o ceartă, poate o supărare legată de un contract. Hai să vedem în viitor, justiția, uite, o legătură cu o zodie, cu zodia Balanță. Poate chiar se rezolvă ceva legat de niște acte, hârtii și documente. Pentru alții, această carte poate să vorbească și de acel moment în care rezolvi un lucru, semnezi un contract. Ia să vedem. Uite, e ceva legat de o căsătorie aici, e clar. Într-o zi sfântă, vezi că se rezolvă ceva sau afli o veste, se clarifică, uite, afli un adevăr. Minciunile ies la iveală și ceva se închide. Tu intuiești acest lucru, știi foarte bine despre ce vorbesc, dar singura chestie este să-ți asculți intuiția, să-ți asculți acea pornire pe care tu o ai. Următoarea carte, Spânzuratul, o legătură cu zodia Pești. Văd aici un blocaj în viitor, dar poate să fie pe de altă parte și un moment în care ți se cere să abordezi lucrurile într-o manieră diferită. Spânzuratul aici chiar vorbește despre o persoană care trebuie să-și accepte situația, condiția și e nevoie să se bazeze pe spirit. Da? E nevoie să accepte, să dea dovadă de toleranță, de iubire în viitor. Da? Ia să vedem despre ce e vorba, ce e cu spânzuratul. Wow. Da, sunt niște probleme, uite, legate de zona birocratică sau niște legi care vă țin în loc. Ceva legat de o instituție publică. Niște promisiuni, da? Nu știu, tu ai sperat ceva, ai dat un termen sau aștepți un răspuns până într-o anumită dată și te trezești că se mai întârzie. O să însemne și întârzieri, da? Și mai văd aici niște discuții pe care le vei avea și poate chiar e ceva legat de o mutare, ceva legat de un drum, de o pierdere. Sunt niște lucruri care parcă se hotărăsc, nimeni nu te întreabă nimic și deodată te trezești într-o situație. Hai să vedem ce trebuie să vezi tu. De ce e spânzuratul aici? Că trebuie să vezi ceva. Ce trebuie să vezi? Trebuie să vezi cine ți-e prieten cu adevărat, în primul rând. Și uite, trebuie să vezi niște minciuni. Da? Ți-am spus că tu îți faci acolo niște gânduri. Crezi că ești înșelat, crezi că cineva te minte. Nu-i chiar atât de negru pe cât crezi tu, dar nici atât de roz. Adevărul e undeva la mijloc, da? Și în viitor îl vei afla.
Îl vei afla cu siguranță. Niște minciuni ies la iveală și uite, sau ies niște lucruri, afli un adevăr, pentru că te văd destul de bucuros sau destul de bucuroasă. Ultima carte, Nebunul, wow, un nou început. Nebunul vine și îți spune că vei fi foarte curajos în viitor, apare un nou început. Această carte vorbește și despre eliberarea ta, în egală măsură, dar și despre tot felul de lucruri nebunești, ciudate, care se întâmplă și care, atenție, te ajută foarte, foarte mult. Poate să apară un copil pentru unii. Nu știu, e acel moment în care pleci undeva, nu-ți mai e nimic în spate, nu te mai interesează, faci doar ce simți, indiferent de ceea ce tu îți programezi, lucrurile se întâmplă total pe dos și într-un mod în care nici măcar nu te aștepți, da? Și un final, deci o să rămâi foarte surprins de acest final. Poate aștepți un răspuns. Vezi că răspunsul vine atunci când te aștepți mai puțin. Și uite, văd că e cu bucurie mare pentru tine legat de casă și legat de familie. Hai să vedem. Uite, e acea veste pe care o aștepți și care apare. Dar știi când apare vestea? Când te detașezi de situație. O să fie și cu o ceartă aici. Da? Cineva cam explodează. Da? Ori cineva nu mai suportă și pleacă peste noapte. Ori e vorba de niște lucruri toxice care sunt eliminate deodată, pur și simplu. Uite, în urma unui drum. În urma unui drum, probabil tot așa într-o zi de sărbătoare. Da? Surpriza pentru tine, moartea. Zodia Scorpion. Surpriza vine de la o astfel de persoană, e o persoană puternică, o persoană care trece peste orice, care nu poate să fie dată ușor la o parte și tot surpriza vine din ideea aceasta de a renunța, de a transforma. Hai să vedem ce e cu surpriza. Surpriza vine cu încheierea unei căsătorii sau încheierea unui mariaj, un divorț, pentru alții poate să fie vorba de un contract, da, care se încheie. E ceva la care tu speri. Și hai să vedem cum se întâmplă. Printr-un drum, după un drum, cineva face un drum, cineva pleacă, cineva se mută, tu faci un drum, uite, niște discuții, multă iubire și deodată totul se schimbă. Care e piedica? Puterea, o legătură cu un leu, păi piedica e orgoliu, nu știu, ori orgoliu tău, ori orgoliu celuilalt, chestia cu mi-aparții, sunt proprietatea privată sau ești proprietatea mea privată, chestiile astea blochează aici. Gelozia blochează, orgoliu, lupta, da, se cere detașare, până la urmă spânzuratul aici de asta vine, da? Că cineva trebuie să învețe lecția așteptării, cineva trebuie să învețe lecția umilinței și să înțeleagă că iubirea presupune toleranță, pace, liniște și de nicio culoare lupte din astea de orgolii. Nu știu cine e cu orgoliu, cine e cu lupta. Uite. E o iubire foarte mare aici, da? E o iubire foarte mare aici pentru unii dintre voi. Sau e o pasiune foarte mare pe care o aveți, dar e nevoie să o dozați puțin. Pentru că, uite, da? E o bucurie foarte mare pentru tine, ca femeie. Iar dacă ești bărbat, văd că această femeie este foarte bucuroasă. Sau e o femeie care îi place să trăiască din plin, are nevoie de multă iubire, are nevoie de multă afecțiune, de multă atracție, de multe conversații, de multe complimente din ce văd eu aici. Uite. Pentru unii poate chiar e o relație de trio și aia e problema, da? Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție. Dacă ți s-au potrivit mesajele, da, poți să lași un like, un comentariu, poți să apeși butonul de mulțumire. De asemenea, te invit cu drag și la alte previziuni dacă vrei să mai vizionezi. Iar dacă ești interesat, te aștept și la Tarot pe Zodii, pe celălalt canal de YouTube. Ți-am lăsat linkul în primul comentariu, dă click acolo și mergi direct la Zodii. Te îmbrățișez și îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.